1514, maestrul își canalizase râvna spre noi ținte, noi teme, cum ar fi triumful Galatei, o evocare sărbătorească a nimfei pe mare, într-un car înconjurat de zeități marine. În această operă, fantezia lui Rafael debordează cu toată bogăția sa de culori într-o veselă exaltare a vieții. Este momentul celui mai aprins entuziasm pentru frumusețea artei clasice. Preocuparea lui Rafael se îndreaptă și spre tabloul de altar, pe care îl eliberează de tradițiile iconografice pentru a realiza o viziune celestă ce apare pe negândite credincioșilor. Să privim Madonna din Foligno, pictată către 1512. Legătura dintre divin și terestru este asigurată de copilul înger, inspirat din opera lui Michelangelo, și mai ales de peisajul dominat de strălucirea unui meteorit care cade în apropierea casei contelui Foligno și care a constituit motivul acestui celebru tablou ex voto. Ca și în Disputa, și aici viziunea paradisiacă stăpânește autoritar îndepărtata lume terestră. Pentru prima oară, în tabloul de altar de la Santa Cecilia, sentimentul de adorație devine însăși tema operei. Sfânta, pierdută în extază în ascultarea muzicii cerești, este prezentată ca un ecou al armoniei divine. Inspirația irumpe încă o dată către 1516 în Madonna Sixtină, unde totul este redus la esență pură. Persoana Sfântului Sixt este portretizat Papa Iuliu al II-lea, iar în cea a Sfintei Barbara, chipul prea frumos al nepoatei sale. În lucrarea Sacra Conversație, supranumită Madonna de Limpanata, se pare că intervenția maestrului s-a limitat la chipul lui Hristos și al Sfintei Caterina, restul aparținând lui Giovan Francesco Fiorentino, zis Il Fatore. În acești ani, după moartea lui Bramante și plecarea lui Michelangelo, Rafael devine protagonistul incontestabil al mediului cultural din Roma. Legătura dintre figuri devine mai complexă în Madonna de la Tenda. Formele mai pline și pictate într-un clar obscur mai evident trădează căutările constante și neliniștite ale maestrului din Urbino. Tabloul aparține grupului de opere care au însoțit elaborarea celebrei Madonna de la Seggiola. Încă o dată se evidențiază tema cea mai iubită a lui Rafael, mama unită prin cea mai caldă legătură afectivă cu pruncul său. Este o imagine evocată obsesiv de marele pictor în întreaga sa viață. Ca și în cazul Madonei Sixtine, faimoasa Fornarina a servit drept model pentru acest tablou. Este vorba de o fată modestă din Transtevere, de care artistul se simțea profund legat și pe care a voit să o imortalizeze în acest portret, supranumit chiar al Fornarinei. Același personaj apare și în tabloul numai puțin celebru, numit Al femeii înfășurate în văluri, La Donna Velata. Aici, elanul plastic al artistului atent la detalii se exprimă mai ales în hainele din mătase albă,
brodată cu aur. Alături de femeia iubită, Rafael își pictează prietenii, cum ar fi Baldazare Castiglione, gentilomul învățat căruia îi ajunge o umbră de surâs pentru a exprima cordialitatea marelui senior umanist. În portretul Ioanei de Aragon, roșul catifelat, netezit de lumină, în contrast cu chipul palid, devine dominanta plastico-picturală a tabloului. La Roma, numeroasele subiecte ale lui Rafael nu mai sunt bogații burghezi florentini ancorați în cotidianul vieții, ci personajele sofisticate cu rafinament intelectual de la curtea papală, cum ar fi Tommaso Anghirami, supranumit Fedra, conducătorul erudit al Bibliotecii Vaticanului, sau puternicul cardinal Bibiena, un atât de pasionat admirator al divinului Rafael, încât dorea să se înrudească cu el, oferindu-i o drept soție pe propria nepoată. Aceste picturi de șevalet nu se opresc nici măcar în fața ambiguității subiectului, cum este cazul portretului cardinalului Alidozi, un tânăr rafinat și pervers, asasinat de Francesco Maria de la Rovere, nepotul lui Iuliu al II-lea, pictat și el de Sanzio, puțin înainte de a muri. Sau acest portret al amoralului tânăr bancher florentin, Bindo Altoviti. Geniul din Urbino își atinge apogeul talentului cu celebrul portret al lui Leon al X-lea cu doi cardinali. Pentru extraordinara sa inventivitate, tabloul a fost considerat o culme a portreticii. E ca și cum marele artist ar fi voit să pună în evidență slăbiciunea omenească, trăsătură care în alte opere părea depășită pentru totdeauna. Acestei perioade îi aparține faimosul ciclu de cartoane model executate pentru tapiseriile destinate să decoreze Capela Sixtina. Este vorba de povestiri exprimate în toată esența și conciziunea lor, care vorbesc despre legăturile apostolilor Petru și Pavel cu viața semenilor. Să privim celebra lucrare, Pescuitul Miraculos, tradusă magistral în tapiserie de către pricepuții țesători din Bruxelles. Densa și strălucitoarea parabolă picturală a maestrului din Urbino se încheie cu vestita Schimbare la față din 1517, o realitate dramatică sublimată în viziune, în lumină revărsată din cer. Actul schimbării la față în Miracolul Luminii se raportează la agitația oamenilor de pe pământ. Opera este astfel privită ca o sinteză a gândirii marelui artist. Pentru prima oară, aflat la apogeul cuceririlor sale pe tărâmul expresiei, Rafael eliberează forma din întunericul haosului primordial. El modelează, pictează, pentru a surprinde actualitatea istorică a existenței. Marea tensiune plastică a femeii din prim plan, care indică obsesia, nebunia pământească izvorâtă din drama oamenilor. Apostolul care vestește mântuirea. Maestrul nu va putea să-și termine tabloul acesta comandat de viitorul papă din familia Medici, Clement al VII-lea. În Sâmbăta Sfântă a anului 1520, schimbarea la față îi va fi pusă la picioarele patului mortuar. În chiar acea zi ar fi împlinit 37 de ani.
Dispariția subită a aceluia ce părea însăși personificarea artei a umplut lumea de consternare. Să vezi acel trup neînsuflețit și acea pictură plină de viață făcea sufletul să se sfâșie de durere, povestea Vasari. Rafael a fost înmormântat în Panteon, mărețul și solemnul monument al acelei antichități pe care o iubise atât de mult și pe care o retrăise în calitatea lui de mare poet. Pentru prima oară după Grecia antică, oamenii de cultură au fost considerați egalii celor puternici. După cum spun Vasari, viața sa a fost un exemplu al modului de comportare cu oamenii mari, cu cei de mijloc și cu cei de rând. Firea sa era atât de blândă și de iubitoare, încât până și animalele îl cinsteau, nu numai oamenii. Lucru pentru care credem că niciodată nu l-a întrecut vreun spirit omenesc, conchide autorul vieților, pictorilor și sculptorilor. Thank you.